Salutare la toată lumea! Carbonul este un pilon important al vieții și la fel ca toate lucrurile vii, plantele au nevoie de el să crească și să trăiască. Majoritatea plantelor extrag carbonul de care au nevoie din dioxidul de carbon, care este disponibil cu ușurință în aer la câteva sute de părți per milion. Într-un acvariu, plantele care sunt scufundate complet vor trebui să-și satisfacă nevoile de carbon din CO2 care se dizolvă în apă. De aceea vreau să menționez la început a nu se confunda CO2-ul gaz cu carbonul lichid. Recomand a nu se încerca substituirea CO2-ului gaz cu carbon lichid pentru că nu se pot substitui. Sunt doar mituri ceea ce auziți. Carbonul lichid poate fi folosit ca algicid în anumite situații. Nu recomand folosirea lui în regimul de fertilizare zilnic. Atenție! Este un produs ce poate produce daune serioase atât în acvariu cât și în afara acestuia dacă nu este manipulat corespunzător. Și acum să trecem la subiectul care ne interesează. În articolul de astăzi vom vorbi despre importanța CO2-ului în acvariu de apă dulce. Foarte puțini oameni se gândesc la faptul că plantele respiră ca o rețea de canale și că schimbul de gaze în aceste canale este la fel de important ca lumina. Plantele private de gazele de care au nevoie mor la fel de repede ca cele care sunt lipsite de lumină. Fără CO2 nici măcar nu poate produce hrana, glucoza de care au nevoie celulele. Prin urmare, fără aceste două gaze nu contează câtă lumină este disponibilă. Planta se va sufoca și va muri de foame foarte repede. Înțelegerea CO2-ului în acvariile plantate. CO2-ul este probabil cel mai important element în acvariul plantat. Este necesar pentru respirație și creștere pentru toate plantele acvatice, utilizat într-un proces numit fotosinteză. Plantele necesită o furnizare constantă de CO2 atâta timp cât au lumină, altfel pot suferi. Acestea folosesc CO2-ul din apă combinat cu apa și energia dată de lumină pentru a produce oxigen și zaharuri ce ajută la creșterea prin procesul de fotosinteză. Oxigenul rezultat în urma fotosintezei nu provine din CO2, cum s-a crezut mai de mult, ci din apă. Tot oxigenul din CO2 se regăsește în zaharurile sintetizate. În sălbăticie, plantele își obțin CO2-ul în cantități mari, în mod natural, din substrat, noroi și plante degradate. Cu toate acestea, într-un acvariu închis, CO2-ul este foarte limitat. Apa de la robine nu conține o cantitate suficientă de CO2, iar degradarea plantelor într-un acvariu este minimă în comparație cu cea din sălbăticie. Acesta este motivul pentru care suplimentarea cu CO2 ajută plantele să crească mult mai sănătos și mult mai repede. Decizia dacă aveți nevoie sau nu de injecție de CO2 sau de cât aveți nevoie depinde de cantitatea de lumină pe care o furnizați și de selecția plantelor pe care doriți să le creșteți. Cu toate acestea, pentru un acvariu plantat mai de succes, vă recomand întotdeauna să injectați CO2. În acvariile cu lumină scăzută, CO2-ul nu este întotdeauna necesar. Plantele sunt mai puțin stimulate să crească sub lumină scăzută, astfel încât nu este necesar CO2 suplimentar injectat. Deoarece există în mod normal o cantitate suficientă de CO2 provenită din agitația de suprafață a apei, respirația peștilor și descompunerea organică a materiei vegetale moarte. Cu toate acestea, adăugarea de CO2 într-un acvariu cu lumină scăzută va îmbunătăți în continuare calitatea creșterii și sănătății plantelor. În acvarii cu iluminare medie spre mare, injecția de CO2 devine vitală. Cu cât vom avea mai multă lumină disponibilă pentru plante, cu atât cresc mai repede. Aceasta are ca rezultat o cerere mai mare de CO2 de către plante. În condiții de iluminare medie până la mare, acvariul devine limitat la CO2.
Acvaristul trebuie să înceapă acum să adauge CO2 pentru a răspunde solicitărilor plantelor. Dacă acvariul rămâne limitat la CO2, plantele vor suferi de deficiențe de creștere și, în consecință, veți avea experiențe neplăcute cu apariția algelor. Niciodată nu am înțeles de ce prima întrebare în momentul în care ești pe punctul de a porni un acvariu începe cu câtă lumină am nevoie, în loc de cât de mult CO2, debit și distribuție am nevoie. Iluzia importanței imperative a luminii este accentuată datorită ușurinței cu care noi înșine putem vedea lumina. Știm imediat diferența între slab și luminos, dar nu putem vedea CO2-ul sau O2-ul. Încercați însă următorul experiment. Încercați să închideți ochii timp de 5 minute. Aveți efecte? Nu. Încercați să vă mențineți respirația timp de 5 minute. Efecte? Da, un pariu. Acest experiment demonstrează ierarhia amintită mai sus. Că putem sta fără lumină destul de mult timp, în comparație cu durata pe care o putem petrece fără aer. Chiar dacă plantele sunt autotrofe și chiar dacă au nevoie de lumină mai multă decât noi, situația este de fapt destul de asemănătoare pentru că pot face față cu ușurință la iluminat slab, dar nu pot face față cu ușurință schimbului slab de gaze. Fără un schimb excelent de gaze și fără acces la gaze, lumina este complet irelevantă. În acvariile mici pot folosi diverse moduri de a obține o agitație, un curent al apei, deoarece distanțele nu sunt foarte mari și, prin urmare, există o pierdere mai mică a curentului de apă. Cu cât acvariul este mai mare, cu atât este mai dificil. Sunt zone de stagnare, mai ales dacă acvariul este înalt. Fluxul de apă pur și simplu nu poate transporta CO2-ul sau nutrienții în părțile mai adânci ale acvariului. În astfel de acvarii o să obțineți zone cu flux de apă excelent, iar plantele din acele zone se descurcă bine. Alte zone vor avea de suferit, iar plantele se vor dezintegra misterios sau pur și simplu se descurcă prost. Acest lucru este valabil în special pentru plantele de tip gazon, care vor avea foarte mult de suferit. Ele sunt cele mai apropiate de locul unde se instalează detritusul în descompunere, unde se dezvoltă pungile de amoniac, cu probabilitate mai mare de a produce alge datorită unei rate mai mari de încărcare cu amoniac. Curentul de apă este cel mai mic aici, iar CO2-ul nu va ajunge la ele. Prin urmare, în acvariile adânci, ideea este de a forța curentul de apă în jos dinspre geamul din spate, spre geamul frontal pentru a asigura un timp de contact maxim. Acest lucru este posibil folosind un difuzor extern inline. Curentul de apă îmbogățit cu CO2 este împins în jos spre plantele de tip gazon folosind geamul frontal pentru redirecționare. Deoarece doriți o acoperire maximă de-a lungul întregului acvariu, puteți folosi țevile de tip spray bar. Dacă plantele de tip gazon sunt alimentate în acest mod, toate celelalte plante sunt alimentate automat, deoarece fluxul este deviat spre spate și apoi de-a lungul geamului. Această metodă permite apei să pătrundă chiar și până la partea de jos a peretelui de sticlă din spate. În multe acvarii, tulpinile care au crescut înalte au tendința de a-și pierde frunzele inferioare și se presupune că motivul pentru pierderea lor se datorează faptului că au mai puțină lumină. Încep să cred că acest lucru este parțial adevărat, deoarece multe dintre plantele mele nu pierd frunze deloc. Dacă aceste frunze au un timp de contact suficient cu apa încărcată cu CO2, pot totuși fotosinteza, la fel ca și plantele cu lumină scăzută. Multe dintre plante își păstrează frunzele inferioare chiar și la umbră. Acest lucru se datorează unei mai bune distribuții de CO2 și de nutrienți, facilitată de hidrodinamica spray-barurilor montate corect. Știu că aceste spray-baruri poate nu sunt atât de estetice sau dacă nu sunt montate corect prin agitarea suprafeței apei, pot scoate CO2-ul din apă.
dar montarea și poziționarea lor corectă te vor scuti de un echipament și un consum de energie în plus în cazul folosirii unei pompe de valuri. Un efect creat în urma folosirii CO2-ului cu ajutorul luminii este perlarea. Perlarea este un efect frumos, creat de multe bule mici de oxigen care se formează pe frunze. Apare atunci când apa este saturată de oxigen și oxigen suplimentar produs de plante. Se formează pur și simplu o bulă și plutește spre suprafață, în loc să fie dizolvată în apă. Acest lucru se produce în momente diferite, în funcție de viteza de creștere a nivelului de oxigen în timpul nopții, dar, în general, apare mai mult spre sfârșitul perioadei de iluminare sau în a doua jumătate. Atunci când facem o schimbare a apei, un lucru similar apare din cauza presiunii apei de la robinet, dar acest lucru este temporar. A nu avea perlare nu înseamnă că nu se utilizează CO2 sau că plantele nu sunt fotosintetizante, ci înseamnă că nivelul dumneavoastră de O2 nu a atins un punct de saturație în apă. Dacă doriți ca plantele dumneavoastră să înceapă să perleze, trebuie să aveți un acvariu bine iluminat cu valori mari de 0,7W per litru sau mai mari de 50 micromoli în funcție de ceea ce folosiți, tuburi fluorescente sau lampă LED. Rezervorul trebuie să fie plantat masiv ca efectul să fie maxim. Mențineți CO2-ul stabil la aproximativ 30 părți per milion. Adăugați nutrienți atât macro cât și micro, iar efectul obținut va fi maxim. Program pentru folosirea CO2-ului. Personal îl folosesc non-stop, dar există varianta folosirii lui doar pe timpul iluminării folosind o priză programabilă. Opriți CO2-ul cu o oră înainte de stingerea luminilor. În acvariu va rămâne suficient CO2 pentru a acoperi acea oră. Acest lucru vă va economisi consumul de CO2. Pentru început, setați valva selenului să pornească CO2-ul cu 1-3 ore înainte de aprinderea luminilor. Poate necesita o perioadă mai lungă în acvariile mai mari. Acest lucru vă asigură că nivelurile de CO2 din apă sunt ridicate la o concentrație optimă pentru plante atunci când încep perioada de fotosinteză. Trebuie să faceți un mic experiment cu numărul de bule cu CO2-ul pornit și oprit. Acest lucru se datorează faptului că fiecare acvariu este diferit și va avea nevoie de rate diferite de injecție de CO2 pentru a obține o culoare verde pe drop checker. Aveți grijă să nu injectați prea mult CO2 la niveluri ridicate, deoarece acest lucru poate dăuna peștilor. Stabiliți un nivel optim pentru pești și plante. Se recomandă experimentarea nivelurilor de CO2 înainte de introducerea peștilor sau a creveților în acvarii. În acest mod evitați să puneți în pericol viața animalelor ce urmează a fi introduse în acvarii. 10 lucruri de reținut. Apa caldă conține mai puțin oxigen decât apa rece. Pariile adânci au o suprafață mai mică pe volum și sunt susceptibile de a fi dezoxigenate. Peștii pot suferi deprivare de oxigen cu mult înainte de a manifesta suferințe respiratorii. Semnele de detresă respiratorie pot fi legate de conținutul de dioxid de carbon, CO2, sau nitrit, NO2, din apă, precum și cantitatea de oxigen dizolvat, O2. Toate organismele din acvariu respiră, inclusiv plantele. Toate organismele din acvariu pot contribui potențial la bioîncărcare, nu doar peștii. Descompunerea materialului organic necesită oxigen, adesea o cantitate mai mare de oxigen decât respirația. Nitrificarea, oxidarea biologică a amoniacului, NH3, la nitriți NO2 și apoi nitratul NO3 este un proces intensiv în oxigen. Peștii, aceia care provin din apă cu curgere rapidă, puternic oxigenată, au o necesitate mai mare de oxigen decât peștii din apele stătute. Bulele de aer nu contribuie cu mult oxigen în apă direct prin difuzie.
Un sistem complex de CO2 trebuie să conțină următoarele. Butelie destinată gazului de CO2, poate fi și instinctor cu pârghie de CO2. Buteliile de CO2 au diferite dimensiuni. Cu cât butelia este mai mare, cu atât va dura mai mult. O butelie mai mare devine de asemenea mai economică pentru a fi umplută, economisindu-vă bani pe termen lung. Veți avea nevoie de o butelie cu un montaj standard european. Toate regulatoarele vândute în Europa au același standard. Regulator de CO2 cu electrovalvă sau fără. Dioxidul de carbon este introdus în primul rând prin utilizarea unui regulator de CO2. Regulatorul transformă presiunea din butelie într-o presiune mai mică, mai utilizabilă. Pe piață găsiți două modele, cu un singur barometru sau cu două. Ambele au montate robineți pentru reglaj fin al gazului. Electrovalva îți economisește bani și oprește risipa de CO2. În timpul orelor de oprire, plantele dumneavoastră nu mai au nevoie de CO2, deoarece nu sunt fotosintetizante. Prin urmare, aceasta înseamnă că putem opri furnizarea de CO2. Acest lucru se poate face prin simpla oprire a alimentării cu CO2 din butelie folosind o priză programabilă. Numărător de bule. Un numărător de bule vă permite să monitorizați rata de CO2 care intră în acvariu. Este un echipament extern care trebuie adăugat în linie pe furtunul de 4 mm sau mai nou sunt atașate pe fiecare regulator de CO2, fiind o parte din kit. În timp ce reglați regulatorul, puteți utiliza numărătorul de bule pentru a număra bulele care intră în acvariul unul câte unul. Cel mai simplu mod de a măsura acest lucru este prin numărarea bulelor pe secundă. Dacă doriți să reduceți cantitatea de CO2 din acvariul dumneavoastră, faceți acest lucru prin reducerea bulelor pe secundă. Difuzor în linie sau din sticlă, plastic sau bazuca, cu pastilă sau cilindru din ceramică. Un difuzor permite o metodă eficientă de intrare a CO2-ului în acvariu. CO2-ul este împins printr-un mediu poros care descompune gazul într-o ceață fină de bule. Aceste bule sunt apoi mai ușor absorbite de apa din acvariu. Poziționează difuzorul pe partea opusă în fluxul de ieșire. Fluxul provenit din filtru va împinge bulele în jos, permițând rate mai bune de difuzie. Furtun de 4 mm. Furtunul este necesar pentru a conecta regulatorul la difuzor. Furtunul trebuie să fie sigur pentru utilizarea cu CO2. Furtunul obișnuit al pompelor de aer nu are prioritățile potrivite, așa că asigurați-vă că folosiți un furtun rezistent la CO2. Drop checker este o altă piesă de kit folosită pentru a măsura cantitatea de CO2 difuzată în apă. Este un vas mic din sticlă care deține un lichid indicator special, care schimbă culoarea în funcție de concentrația CO2 din apa de acvariu. Albastrul indică prea puțin CO2, galbenul este prea mult, iar verdele este cantitatea corectă. Plantele cresc cel mai bine la aproximativ 25-30 de părți per milion, sub apă. Acesta este de asemenea un nivel sigur pentru pești. Prea mult CO2 și vă puneți pe pești în pericol. Prea puțin și poate să nu existe suficient CO2 pentru creșterea plantelor cu succes. În acest caz, modificați numărul de bule de CO2 folosind robinetul de reglaj fin și numărătorul de bule. Sper că acest articol să-ți fie de ajutor în luarea unei decizii dacă ai nevoie sau nu ai nevoie de CO2 în acvariu. Din punctul meu de vedere, este un kit care nu ar trebui să-ți lipsească.
Dacă v-a plăcut acest articol, nu uitați să-mi dați un like, să vă abonați la canalul meu, apăsați butonul de notificări și nu pot să vă urez decât ape cât mai limpezi, o săptămână extraordinară. Să ne vedem sănătoși la următorul articol. Vă mulțumesc mult!